O salată simplă și gustoasă, bună la orice masă, ca aperitiv sau ca fel de bază. Curățăm de coajă castravetele. Jumătate de ceapă roșie sau galbenă. Rondele. De grame de brânză, telemea, caș, feta, ce aveți, poate fi și cașcaval, tăiem cubulețe, două frunze de busuioc. Din ce țară, oraș mă urmăriți, spuneți-mi de desubt. O felie de pâine prăjită, răzuim un cățel de usturoi pe ambele părți, o tăiem cubulețe. Abonați-vă la acest canal și distribuiți și pentru prieteni dacă vă plac aceste rețete. Sare, ulei de măsline. Amestecăm. Punem și crutoanele. Asta este tot. O salată simplă și gustoasă, bună la orice masă, ca aperitiv sau ca fel de bază. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit. La revedere!